Asta este nebunia dragostei. Și asta e ceea ce a făcut Iisus pentru noi și ne-a arătat ce înseamnă dragostea aceasta fierbinte a lui Dumnezeu. Ce ușor spunem și noi cuvântul, îl iubesc pe fata asta, iubesc pe bărbatul acesta. Întrebuințăm cuvântul iubire, dragoste, dar nu clocotește în inima noastră. Știu despre o fată, așa a iubit pe un tânăr, așa l-a iubit. Și s-au căsătorit din dragoste. Și la 2 săptămâni după căsătorie, un tramvai i-a tăiat picioarele amândouă bărbatului, imediat i-a dat divorțul. Asta a fost iubire. Iubirea la plăcere, iubirea să mergem împreună la plimbări. Dacă e vorba, acum eu să devin o infirmieră, nu să stau pe lângă un invalid, eu să trebuiască să-i slujesc, s-a dus toată dragostea. Și s-a dus dragostea pentru așa puține lucruri, Și dragostea lui nu cunoaște capăt. Asta este nebunia lui Dumnezeu. Și sunt unii credincioși care sunt și ei cuprinși tot de o nebunie de aceasta. Au lucrul acesta, au în inima lor. Dumnezeu a dat pe Fiul Său pentru mine, Hristos și-a dat viața pentru mine, acum și eu vreau numai un lucru, să-L servesc, să-L fac pe Dumnezeu să se bucure cântând. V-am mai spus eu despre un verset din Biblie. Care știu unde e versetul ăsta? Să-L faci pe Dumnezeu să nu mai poată de veselie. Știți că scrie undeva. V-am mai spus eu unde. Cine știu? Sefania 3:17, nu? Că Dumnezeu nu mai poate de veselie. Eu vreau pe Dumnezeu să-L veselesc, eu vreau ca Dumnezeu și îngerii să se bucure, eu vreau să fie în cer praznic și caut să câștig suflete pentru El și caut pe El să-L proslăvesc. Există suflete de acestea mânate de nebunia dragostei. Unul foarte renumit e Damian de Feuster, care din voi ați auzit vreodată despre el. El a murit, sunt întocmai 100 de ani de când el a murit. El trăia în Belgia, era un om foarte credincios și un om care își lua credința serios. El avea obiceiul să se roage plimbându-se prin cimitirul satului. El a într-un sat și el se plimba prin cimitirul satului, citea Biblia, ziceau rugăciuni și mergea prin rândurile de morminte și spunea: dar ăsta unde-i? Ce fericit este el dacă cumva aici scrie ceva că a fost un inginer, că a fost un țăran, că a fost nu știu ce, un om bogat, un poet, ce a fost acolo, aici scrie ce a fost. I-a rămas nevastă sau nu știu. Ce scrie aici? Dar el acum este în cer și are așa bucurii care nu se pot descrie și viața lui este așa plină de sens și se bucura de bucuria fiecăruia de acolo, din cimitir care e în cer acum. Și trecea pe lângă morminte și spunea: dar ăsta unde o fi? Unde o fi? În iad, în foc, cu remușcări, cu păreri de rău. Ce posibilități am avut în viață? Aș putea să fiu acum cu îngeri, aș putea să fiu cu sfinții. Și uite, sunt lepădat. Și se întreba de fiecare pe lângă mormântul căruia trecea. Eu am cunoscut în România o soră, se numea Gruia. Dumnezeu să răsplătească. De la ea am învățat mai multă teologie decât în toate școlile și în toate cărțile care le-am citit vreodată. Teologia ei era: mergeam cu dânsa pe stradă și tot timpul îi curgeau lacrimi și îmi spunea: ce o întrebam, de ce plângi, soră? Și pe ăla, pe trotuarul celălalt, îl vezi pe tânărul ăla, o fi mântuit sau nu o fi mântuit? Și el se mai ducea, zice: dar bătrânul ăla o fi mântuit, dar copilașul, nu e așa, numai cu gândul acesta. Și ăsta, Damian de Feuster, avea ambiția aceasta, sufletele să ajungă la Dumnezeu. Și a crescut, s-a pregătit și pe vremea aceea în Hawaii, știți insulele Hawaii, care fac parte din America, acum sunt insule bogate, foarte frumoase, dar insulele Hawaii, acum 100 de ani, nu erau așa. Ei au o populație, acum sunt americani și alții veniți de pretutine, dar atunci era o populație indigenă foarte înapoiată, mai există din populația aceea. Ei au o limbă cu numai 12 litere.
Noi avem 26 de litere în alfabet, eu am numai 12 litere. 5 vocale și 7 consonante. De aceea cuvintele lor sunt așa. Au un cuvânt A, un cuvânt A, un cuvânt A, un alt cuvânt A, fiindcă nu au litere destule ca să facă cuvinte multe. Și au alt cuvânt AB, formă un altul AB, un altul B, și un altul... Și așa a făcut și eu limbă. Sunt foarte, foarte înapoiați. Încă acum sunt înapoiați. Nu mai sunt așa de înapoiați, dar totuși sunt înapoiați. Și la ei era lepra. Acum lepra a fost biruită, dar pe vremea aceea nu era biruită. Erau mii și mii de leproși și guvernul atât știa să facă. E cineva lepros, îl izola într-o colonie, era ca într-o pușcărie. De acolo nu putea să iasă și acolo muriau cu zilele. Eu am văzut leproși, am fost pentru scopuri misionare în India, îi vezi acolo pe leproși. Acum nu mai progresează boala, dar care a fost lepros, a rămas lepros, le cade un ochi, le cade un deget, le cade o mână, le cade, simplu putrezește pe ei totul, nasul tot, putrezește totul, sunt grozavi, schiloși. Și el s-a dus printre ei, spunea, suferă ei atâta pe pământ, dar să știu eu că o să fie în cer. Să știu că o să fie uitate toate necazurile pe care am trecut aici, o să fie cu îngeri, o să fie la masă cu Avram, Isaac și Iacov, să aibă și eu bucurie. Eu vreau ca ei să meargă în cer. Și s-a dus printre ei, cum Iisus a făcut prieten cu vameșii și păcătoșii și leproșii veneau la el. Și el a mers la leproși și ca să simtă leproșii că iubește, că e una cu ei, mânca cu ei. Acum eu am văzut ce însemna mânca cu ei în India. Dacă ești invitat la o masă, să pune o strachină mare, așa, o strachină mare pe masă cu ceva cu ce de mâncat și fiecare bagă mâna în strachina aceea, cu mână, nu acolo în marile orașe în India, altfel, dar am fost în sate acolo, toți bagă mâna acolo în strachină, numai mână. Și fiecare apucă o bucată de carne sau un cartof, așa, și pune mâini câteodată sunt curate, câteodată sunt necurate, că apa e mare problemă acolo în India. Și acolo era. Dar ei băgau mâini cu lepră. Și el băga mâna după ei și mânca cu ei și le arăta prietenie. Noi auzim despre frații noștri misionari. Ei trec prin multe lucruri. S-a dus Percy Mazar ca misionar în Mongolia. În Mongolia ei beau ceai, nu pun zahăr, nu pun lămâie, nu pun lapte, ei pun piper negru în ceai. Și dacă a venit un om care le-a spus așa veste frumoasă despre Dumnezeu, despre înger, lui i-au pus 3 porții de piper acolo, să vă bucurie. Și el, dacă vroia să fie prieten cu ei și să-l mai invite, el nu arăta pe el rămânea așa lângă, el nu arăta nimic. Și până îl întreba, mai plătește încă un pahar? Și el trebuia să spună da. Și câte lucruri.